Dar vreau să spun ceea ce m-a atras cel mai mult atunci când a venit vorba despre Dubai și de siguranța Dubaiului. Nu știu dacă ai auzit de contul escrow. Contul escrow este practic cel mai important aspect într-o investiție în Dubai la momentul acesta. Vreau să spun exact pașii necesari pe care trebuie să-i parcurgă un dezvoltator atunci când vrea să investească sau să dezvolte un bloc, un cartier de vile și așa mai departe în Dubai. Un dezvoltator obișnuit care vrea să facă lucrul acesta va trebui să meargă la guvern. Acolo va trebui să deschidă un cont escrow, este un cont bancar și el este în totalitate al guvernului. Așa că dezvoltatorul va trebui să pună toți banii pentru proiectul respectiv în acel cont și el va trebui să construiască cu alți bani. Iar în al doilea rând, tu ca și investitor, atunci când îți vei plăti ratele, avansul către dezvoltator, banii tăi nu se vor duce în contul dezvoltatorului. În așa fel încât dacă, Doamne ferește, se întâmplă ca dezvoltatorul să dea faliment sau să se întâmple ceva grav, în așa fel încât tu să fii în pierdere. Nu, banii tăi se duc tot în același cont. Un cont al guvernului, așa încât guvernul va răspunde de investiția ta. Cum ți se pare lucrul acesta?